Caz strigător la cer. Un medic de pe ambulanță ar fi mers biat criță la fața locului pentru a acorda ajutor unei gravide. Incidentul a avut loc în data de 8 septembrie în municipiul Bălți. Un trecător a filmat toată scena și a postat imaginile pe o rețea de socializare. Din video se vede cum un medic, cel mai probabil felcer, ar fi în stare de ebrietate. Acesta abia de reușește să poarte o conversație la telefon și abia se ținea pe picioare. Alo! Батальон готов, он еле держится на ногах. А вы вообще, вы трезвые? Вы, а вы трезвые там, вы вообще там трезвые люди вообще? Вы принимаете рожениц? Ну, как вам, для чего сам спонник русский, я уну под принеской. Так и есть, так смотри, ты готовый, б***ь. Centrul Național de Asistență Medicală Urgentă Prespitalicească regretă cazul revoltător de la Bălți. Potrivit reprezentanților instituției, echipajul de ambulanță cu pricina se află în subordinea unei companii private și nu deține de competența lor ca să comenteze situația. Până acum, Ministerul Sănătății nu a venit cu o reacție în acest sens. Am sunat și la poliție pentru un comentariu, însă nimeni nu ne-a răspuns la telefon.